Știți ce mă gândeam? Horeca a devenit singura industrie în care nu mai contează produsul și mâncarea pe care o faci, munca și rețetarul din spate. Contează foarte mult acum imaginea omului care promovează afacerea și nu știu ce să simt despre chestia asta. Când produsul este secundar și de fapt contează foarte mult omul din fața afacerii. Indiferent cât de bună e mâncarea sau cât de proastă e mâncarea. Și de obicei e cam proastă mâncarea, pentru că văd tot felul de oameni care nu au treabă cu industria, nu au o pregătire, o diplomă, o pregătire în domeniu, au reușit cu totul alte activități să devină virali și și-au deschis afaceri în Horeca. Și prinde, pentru că pe pușteanii prinde. Uite mă ce face ăla, mamă ce fan e, mamă, dar și mâncarea e bună. În mai multe cazuri nu este adevărat și se face acel efect de avalanșă, de snowball, în care un influencer se duce la alt influencer în locație și zice ce bună e mâncarea, ca să primească în schimb altă vizită de la același influencer respectiv, să-și laude amândoi propriile rețete. Și lumea pune botul la așa ceva. Deci industria Horeca acum este un circ în care nu mai contează produsul atât de mult, contează cât de fan ești, ce personalitate ai pe social media și cât de mult faci lugu cu alți influenceri pe produsele tale. Nu știu ce să zic despre chestia asta. Și ce mai e funny, că aceiași oameni dau sfaturi. Mă, o să reușiți și voi dacă postați zilnic și nu știu ce. Chestiile astea nu se mai aplică, cred că de un an de zile. Platformele de social media s-au schimbat atât de mult de când au început ei să fie virali. Acum singurul mod în care, dacă ești la început, poți să devii viral numai dacă faci campanii de ads. Indiferent cât de des postezi, nu mai contează hashtag-urile, nu mai contează introduceri, nu mai contează hook-uri. Degeaba te păcălesc toate agențiile astea de marketing. Absolut nu mai contează aceste lucruri. Dacă nu vii cu bani de acasă să pui campanii în Google Ads sau șmecherii toți, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, dacă tu nu bagi bani în ads, tu nu ai cum să devii viral și să ajungi la lume, așa cum se întâmpla acum 3-4 ani. Și ei dau sfaturile astea. Mă, dar postați zilnic, că sigur o să... Nu e adevărat. Nu mai dați sfaturi care sunt outdated. Da, asta este Horeca. Pa, pa.